tripletele colorate. Noi suntem tripletele colorate și astăzi vom face shawarma kiosk horror de Crăciun, așa că avem aici un braț și un coș și un coș care dansează. Lipa, zu. De ce? Nu? Da, uite aici. Aveți aici niște... Ok, mă rog. De ce e shawarma un McDonald's întors? Pentru că e shawarma de la W. Și era shawarma. Da. Iulio. Ok. Blu. Vrem să vă urăm un Crăciun fericit. La mulți ani cu sănătate, să-ți dea Domnul tot ce dorești. Vine senine. Thanks. Ce? O picică. Un gâr. Mă văd pe cameră. Mă văd pe cameră. Bine, e un nene. Eu să închid. La așa. Bravo! Mă, dar omul ăsta le face de maimuță. Ei, Da, chiar. e rudă cu tine. Bă, închide geamul. Nu mai închide geamul. Mă vălică dacă nu te dai în fața mea, te bag cu capul în shawarma asta. Arăți ca o căpșună cheală, fără păr, fără verdeață. Eu? Papa Noel. Știi în franceză? Le Papa Noel. Le Papa Noel. Șaca-taca. De ce e o cană acolo jos? Ca să întrebi tu. Tu ai văzut că de ce stai cu picioarele în scaun? Poate este posedat. E posedat, nu-i dați. E posedat, că văd pe cameră, țipă la mine. E Mr. Clean. Oh my god, e Mr. Clean. Dolari, scuze. Nu-i da, că e la camera 2. Închide geam. Uitați-vă pe SST. Adaugă ce? Oh. Am închis lumina. Eu am închis-o. De ce ai închis-o? Asta mă sperii. Uoleo, e beat ăsta, ce doamne. E procedat ăsta. 100%. Dacă nu mai auziți pe Rozalica, este din cauza că s-a dus în altă cameră să-și încarce telefonul. O să iasă de pe joc în câteva secunde, minute. Da. Deci eu sunt doar eu și Movarica pentru acum. Ok. Ce-i asta? Nu știu, dar nu era înainte aici, nu? Nu era, nu trebuie să fie aici, dar nu știu ce e. Tot asta. Stai un pic să mă uit pe camere. Că vorbește dâșlibli. De dolari. Oh my god! Oh my god! Nu pot să respir. Mamă. Ce facem? Nu știu. Nu știu. Nu exagerez când zic că era să sar pe geam. Uite-te acolo unde sunt sucurile deasupra. De ce? Uite-te doar. Nu știu ce a fost asta, ce se întâmplă? De ce am ecranul roșu?